Vom citi din Evanghelia după Matei, capitolul 28, începând cu versetul 1 până la versetul 10. La sfârșitul zilei sabatului, când începea să se lumineze, înspre ziua din tâia săptămânii, Maria Magdalena și cealaltă Marie au venit să vadă mormântul. Și iată că s-a făcut un mare cutremur de pământ, căci un înger al Domnului s-a coborât din cer, a venit și a prăvălit piatra de la ușa mormântului și a așezut pe ea. Înfățișarea lui era ca fulgerul și îmbrăcămintea lui albă ca zăpada. Străjerii au tremurat de frica lui și au rămas ca niște morți. Îngerul a luat cuvântul și a zis femeilor: Nu vă temeți, căci știu că voi căutați pe Iisus, care a fost răstignit. Nu este aici. A înviat, după cum zisese. Veniți de vedeți locul unde zăcea Domnul și duceți-vă repede de spuneți ucenicilor lui că a înviat dintre cei morți. Iată că el merge înaintea voastră în Galileea. Acolo îl veți vedea. Iată că v-am spus lucrul acesta. Ele au plecat repede de la mormânt cu frică și cu mare bucurie și au alergat ca să dea de veste ucenicilor lui. Dar iată că le-a întâmpinat Iisus și le-a zis: Bucurați-vă! Ele s-au apropiat să-i cuprindă picioarele și i s-au închinat. Atunci Iisus le-a zis: Nu vă temeți! Duceți-vă de spuneți fraților mei să meargă în Galileea. Acolo mă vor vedea. Amin. Dragii mei, noi nu sărbătorim învierea Domnului doar astăzi, nu doar 2 zile. Noi sărbătorim învierea Domnului Iisus Hristos în fiecare zi. El este viu în vecii vecilor. El a înviat a 3-a zi după Scripturi și este viu în vecii vecilor. Este înălțat în glorie. Este înălțat și șade la dreapta Tatălui. Și noi îl slăvim, îl binecuvântăm și îl onorăm pe El. Din textul pe care l-am citit împreună, aș dori să vedem câteva aspecte, să vedem câteva lucruri pe care ni le oferă Domnul Iisus Hristos, Cel înviat, Cel care este viu în vecii vecilor. Femeile au plecat la mormânt dis de dimineață. Probabil că aveau temerile lor, aveau îngrijorările lor, dar când au ajuns acolo, rămân surprinse să vadă că una din îngrijorările lor este dată la o parte, este spulberată. Și anume, cine va prăvăli piatra de la mormânt? Pentru că era o piatră mare și grea. Și spre surprinderea lor, piatra este dată la o parte. Și ele sunt întâmpinate, se întâlnesc cu un înger al Domnului. Și îngerul este primul care le dă vestea învierii Domnului Iisus. Îngerul le spune să ducă vestea și ucenicilor Domnului Iisus. Și textul Scripturii ne spune că ele au plecat repede de la mormânt cu frică, dar și cu mare bucurie. Putem să speculăm din ce cauză ar fi avut ele sentimentul acesta de frică. Dar oricare ar fi fost motivul fricilor, vedem că împreună cu frica aceasta ei aveau și bucurie. E interesant lucru să te bucuri atunci când îți este frică, nu? Spunea cineva că curajul nu este absența fricii, ci curajul este frica care se roagă.
Mă gândesc că ele s-au rugat când au plecat înspre mormânt. Apoi s-au rugat când au primit vestea și au trebuit să meargă la ucenici. Și în timp ce ele pornesc înspre ucenici, au un privilegiu extraordinar, pe care nu l-a avut nimeni, niciunul dintre ucenici. Și anume, privilegiul pe care femeile îl au este să le întâmpine Domnul Iisus Hristos înviat. Le întâmpină Domnul Iisus. Dar iată că le-a întâmpinat Iisus în dimineața învierii, dis de dimineață. Pe femei le întâmpină Domnul Iisus Hristos. Întrebarea pe care aș dori să o adresez este următoarea. În ce mod te-a întâmpinat Domnul Iisus în dimineața zilei de astăzi? În ce mod te întâmpină Domnul Iisus în fiecare zi din viața ta? Care este modul prin care Domnul Iisus te întâmpină pe tine? Putem spune Domnul Iisus ne-a întâmpinat cu o zi frumoasă, cu soare, ne-a întâmpinat cu liniște, cu pace, cu căldură, ne-a întâmpinat Domnul Iisus Hristos cu bucurii, în ciuda faptului că trăim perioada aceasta mai grea de încercare, perioada aceasta de restricții. Domnul Iisus Hristos ne întâmpină și astăzi. Și mesajul Domnului Iisus, care este viu în vecii vecilor, mesajul Lui pentru noi este: bucurați-vă! Bucurați-vă! Doamne, dar sunt atâtea încercări, Doamne, sunt atâtea necazuri, Doamne, sunt atâtea lipsuri, Doamne, este atâta suferință, este atâta instabilitate. Trăim o adevărată criză în perioada aceasta. Cum să ne mai bucurăm, Doamne? Cum să ne mai bucurăm dacă nimeni nu ne mai vede zâmbetul că trebuie să purtăm măști? Mesajul Domnului Iisus este: bucură-te, bucurați-vă acolo unde sunteți, bucurați-vă în familie, bucurați-vă cu cei dragi, bucurați-vă că eu sunt viu în vecii vecilor, bucurați-vă că eu am înviat și sunt viu în vecii vecilor. Mesajul Domnului pentru noi toți este: bucurați-vă. Cei care se încred în Hristos și îl cunosc pe Hristos cel înviat au bucurie în inimă și în mintea lor. Bucuria vine de la El. Seara vine plânsul, iar dimineața vine veselia. Seara vine plânsul, iar dimineața vine veselia. Vine bucuria. Bucuria învierii. Domnul Iisus Hristos trebuie să fie totdeauna în viața noastră. Bucuria învierii trebuie să fie totdeauna în viața noastră. Un alt lucru pe care îl spune Domnul Hristos înviat, îl spune femeilor, este următorul: nu vă temeți. Mesajul Domnului Iisus pentru aceste femei și pentru noi toți este: nu vă temeți. Doamne, cum să nu ne temem? Când atâtea știri, când atâtea vești, când atâtea conspirații, teoriile conspirației, când sunt atâtea vești dintr-o parte și în alta, vești rele, cum să nu ne temem, Doamne? Mesajul Domnului Iisus este: nu vă temeți. Vă aduceți aminte când Domnul Hristos s-a întrupat? Care a fost mesajul pentru cei din câmpia Betleemului, care făceau de strajă noapte împrejurul turmei lor? Mesajul a fost următorul: nu vă temeți, căci vă aduc o veste bună. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Hristos Domnul.
Dragii mei, de la venirea Domnului Iisus Hristos pe pământ, mesajul a fost și este: nu vă temeți, nu vă temeți. Cei care și-au asigurat viața în Hristos trăiesc în fiecare zi, în ciuda tuturor lipsurilor, tuturor veștilor rele, a tuturor suferințelor. Trăiesc cu siguranța aceasta că ei, într-o zi, îl vor întâlni pe Domnul lor, pe Mântuitorul lor. Mesajul Domnului Iisus este: nu vă temeți. Hristos Domnul, Cel care este înviat și este viu în vecii vecilor, ne spune: bucurați-vă, nu vă temeți. Și în al treilea rând, spuneți. Ce să spunem? Credincioșii în zilele acestea se salută cu salutul: Hristos a înviat. Ce trebuiau să spună femeile? Să spună că Hristos a înviat și că este viu. Femeile au trebuit să meargă la ucenici, la bărbații aceia care erau curajoși, la Petru, la ceilalți care în timpul călătoriei, în timpul lucrării Domnului Iisus, erau foarte curajoși. Femeile au trebuit să meargă și să le spună că Hristos a înviat și că este viu și că ele l-au întâlnit, că Hristos le-a întâmpinat. Dragii mei, dacă Hristos te-a întâmpinat, dacă Hristos a venit în viața ta, în inima ta, dacă Hristos ți-a transformat viața, atunci nu tăcea, ci spune că El este viu. Spune că El a făcut lucrarea aceasta în viața ta, în inima ta. Spune că El te-a mântuit. Spune, nu tăcea. Mesajul Domnului este: bucurați-vă, nu vă temeți și spuneți ceea ce a făcut Domnul pentru ca să ne mântuiască. Spuneți lucrul acesta. Atitudinea femeilor, reacția femeilor este una splendidă. Și anume, cuvântul Domnului spune: ele s-au apropiat să-i cuprindă picioarele și i s-au închinat. Când te întâmpină Domnul Iisus, singura atitudine pe care trebuie să o ai, singura atitudine pe care trebuie să o am, este acea atitudine de închinare. Femeile s-au apropiat și i s-au închinat. I s-au închinat pentru că Hristos le-a întâmpinat. Atitudinea trebuie să fie una de închinare. Reacția trebuie să fie una de închinare la adresa lui Dumnezeu. Mesajul Domnului este bucurie, siguranță, mărturisire. Bucurați-vă, nu vă temeți și spuneți. Ce să spunem? Hristos a înviat. Slăvit și binecuvântat să fie numele Lui, acum și în vecii vecilor. Amin.